It's Corona time! Salutare! Astăzi vin la voi cu un material scurt, mai mult de test, sincer. Sunt curios să văd cum arată colțișorul ăsta. Mă tot uit la sunet, să văd că e ok, pentru că am emoții mari cu sunetul. Am zis să încerc ceva diferit, toată ziua stăm în casă, la calculator, la birou, afară mai deloc, că așa trebuie acum, nu comentăm, facem ce ni se spune. Și am zis să încerc aici pe balcon. Arată drăguț și ziua și îmi place și noaptea cu blurul ăsta în spate. Și dacă vă place și vouă, o să vin de aici cu mai multe materiale. Mai alternăm puțin, să nu fie tot la calculator. Am aici o lumină, aici un microfon, chiar nu-l vedeți. Sper să se audă ok. Acum pe aici mai trece câte o mașină și sunt niște căței care se ceartă și tot fac scandal. Oricum e de test, vreau să aud și de la voi păreri. Seara asta mai mult cu asta m-am jucat. Stăm acasă, planurile ne sunt date puțin peste cap tuturor. Sunt sigur că și voi, cei din toate domeniile. Nu cunosc pe cineva care să spună că nu a fost afectat de situația actuală, dar asta este, va trece. Nu vă stresați, nu vă agitați, luați-o așa zi cu zi, încet. Aveți ocazia să faceți lucruri care tot le-ați amânat. De asta și eu acum încerc să pornesc treaba asta cu producția video. Nu vreau să le spun vloguri, cu YouTube, cu cum vreți voi. Pentru mine e de mult în plan chestia asta, dar că totul mi-am făcut curaj și n-am avut răbdare și timp, dar cel mai mult cred că curajul de a trece din spatele camerei în fața ei, de a spune ceva relevant și de a fi pe subiect. Asta mi-am propus acum, dacă tot stăm în casă, să-mi înfrâng teama asta sau măcar să încep să muncesc la capitolul ăsta, pentru că e ceva ce mi-am dorit de mult, să pot să trec în fața camerei și să vorbesc relevant, să fiu cursiv. Mi se pare că e de folos în ziua de astăzi. Asta vă recomand, dacă îmi permiteți și vouă, să luați timpul ăsta mai liber, să spune, pentru că nu toți sunteți total liberi, mai liber, și să încercați să faceți ceva productiv cu el. Nu știu, dacă ești fotograf sau te ocupi cu producția video, încearcă să înveți ceva nou, experimentează, joacă-te pe lângă casă, vezi, încearcă să-ți folosești creativitatea, încearcă să folosești limitările astea și să-ți împingi la limită creativitatea. De foarte multe ori, cele mai năstrurnice și cele mai faine idei vin când ai limitări impuse. Nu merg lucrurile cum trebuie și ești presat de anumite lucruri, atunci îți vine ideea și atunci faci ceva interesant. Așa că vă sfătuiesc să profitați de perioada asta și să ieșim cu toții un pic mai buni din visul ăsta urât. Dacă vreți și puteți, să-mi spuneți și voi cam ce fel de materiale video v-ar plăcea să vedeți de la mine, acum că tot avem puțin timp liber. Eu mă gândeam să fac, cum v-am spus, partea asta de behind the scenes, dar poate vreți și voi, nu știu, review-uri la anumite lucruri sau vreți să vedeți aparatura cu care lucrez. Poate facem niște interviuri cu alți colegi. Acum toată lumea, cei din industria asta a mea, au puțin timp și cred că am putea să facem cumva să dialogăm online. Vedem, nu știu, vă aștept în comentarii, mersi și salutare!